Ce faceți, bă? Oasă. Bă, Oana. cu parzi. Deci suntem aici. Aha. Mango. Bă, da. Nu sună. Stiluata noradrenalină. Aoleu. Hai. Suntem aici cu, stai să vă citesc. Bă, care totuși fute microfon. Deci suntem aici cu Blaga, ăsta care are Au! o cu Black Swan. Dăm co-host. Suntem aici cu Pârvu. Suntem aici Pârvu ciudatul, cu gay-ul. David. Cu Mă, tai gay. Aoleu. Haideți în dulap. David cu Cumpă. Intra în dulap, unde-i? Cu Gabi. Aici. Ii, vreau și eu, lăsă-mă. Închide. Ia să vedem cum funcționează asta. Oh. Bă, uite-i pisiul lui Alex, pulă. Mamă, Blaga. Ce fac real. Deschiți ușa, băi. Hai, speră. Hai. Bă, ce pula mea. Bă, ce se Ii, mă, întâmplă? unde-i? Mamă, avem stamina, bar. It's Dar nu mai over. avem, Avem stamina? Aoleu. Bă, tăceți Da, că e oare? informatorul, cred că trebuie să vă citesc. What was that? Bă, avem o... Bă, și ce am văzut, bă, what is that, mă? Fiți atenți, trebuie să vă zic ceva, să vă anunț ceva. Eu. Deci pe holurile astea o să fie ceva urât. Bun, mai lămurit. Moară-te, Mor Alex. tu. Dar ce trebuie să facem jocul ăsta? Nu știu. Bună întrebare, nici eu noi nu știu, dar... Where are they? Oh, e în dulap pe care mă Cred că aici pot trebuie să băga. ajungem, bă, sau? A, mă pot băga în dulap, bă, ești nebun? Alex închide dulapul. Ok, Let's go into ok, the ok, closet. ok, nu trebuie. Lăsați dulapurile deschise, bă, că nu e Da chiar, lasă deschis. Kiss and make up. Kiss and make up. Kiss and... Dar unde trebuie să mergem? Eu nu înțeleg. Au, nu. I just got Cred here. că Bă, știu dar de ce unde. casă are ăsta? Bă, dar noi mă, avem da. Am la găsit. mădita Ia, mai am checkpoint-ul, găsit. ce proști suntem. Gata. Uite, pot deschide dulapul ăsta. Nu mai Bă, gândeam, Alex, nu mi-am Omoare dat deja că câți în față, Roblox. nu știu unde morții mei Omoare ești. cărți. Da, mă, bă. uite, Lasă-mă, Alex cu lasă-mă drăzurile. și pe mine, lasă-mă și pe mine. Fuge, bă, curge. Hai, am beci, logic. Lock. Nu, Lock. nu, rege. Păi se putea? Da. Dar tu cum Intră la în cine te uiți? dulap, intră în dulap. Oai, Alex, mă bag în foc. I'm Mango, working mango. late. Cause Cause I'm a... Nigger? Era să zic ceva, dar Bă, eu Pârvu, sunt vezi că ești negru. pe YouTube, te rog frumos. Să mor, eu până nu vrei să luăm cancel. Bă, Vlad, Pârvu, te rog să nu... Iau. că aici jocul ăsta are și frigider. Unde? Dă-te, ui! Wow! We are eating good tonight, boy. Bă, Hai bă, că am deschis ușa la basement și Ce dita se mai întâmplă? simbolul Ce se satanic întâmplă? acolo. Bă, ce băi, întâmplă, bă? Bă, David, cum morții mei ai ajuns acolo? E partea din apă. Am ocolit. Alex, mișcă-te. Aoleu. Mango, Dar tu mango, te-am mango. întrebat. Am găsit, am intrat în beci. Te-am întrebat, bă, Da, cu la mă, cine te uiți și nu mi-ai zis. Alex, Orest, televizorul. Bă, pe unde intrăm în beci, bă? Nu știu, dar pe orest, televizorul. Bă, ești Mamă, fiu vine ploaie, omul, bă. pula. Aoleu. Dar ce-i lumina Bă, ce se afară? aude? Bă, Ce se aude? deci auziți. Taceți un pic. Deci mi-a dat o scrisoare și au ce zice: Greetings, as you most likely know, some Uite, very băi, tu jos. peculiar Față. things have been occurring around here. Fața ta, Alex. As a local, I'm sure you are aware. I hear you are struggling, especially with what happened with those close to you. Deci, practic, pe mine m-au separat de voi. Ah, Bă, But we all lose our lambs, whether we like it or not. I'm sure you're well aware of the search going on for them. But with the small town, you know that department will take possibly shorter to close the case. Alex, îmi faci de pe mine. Deci I-am eu plecat sunt pe ușă, singur ești prost. acum, man. Eu trebuie să-mi iau Bă. backpack-ul și o tai de aici. Alex, hai i-am să... dat lift pe ușă. ah, pe unde? Pe aici? Time to go to my car. I-am ieșit pe ușă. Ce e? Uite aici mașina. La bă, băieți, unde Și sunteți? eu... Man, Trebuie să coborăm. Am rămas Alex, aici hai pe blocat. cineva. Haideți la mașină, bă. bro, eu am rămas blocat aici în casă. Ciao. Bă, Alex, bă, Alex, tu vezi ce că știi faci, de dai bă? live. Bă, Hai, sunt Alex. în camera de gaming, eu nu mai găsesc pe unde Alex, trebuie stai să și ies de aici. vorbește pe Snap, îmi filmează. Să-mi bag piciorul, Alex. Bă, Închide Alex, și Snap-ul la bă. o dată în viața. hai. Bă, vrei să sun eu pe Oana să mai vorbesc cu tine, bă? Uai, deci... Cătălina! Mango. Cum Se dracu? stau în bricheta că n-am ecran negru. Ce se Tu vine întâmplă? mașină cu spatele, coaie. Bă, ce-au bă, Gabi? Bă, dar Alex, tu de morți vei ești! Stai aici la mașină. Păi dai drive. Nu lăsa să dea drive până acum. Cine bă, uite-l, cine bă ăsta? Drogalul? Cine mă? Hello. Mango. Bă, și Bă, am David ieșit totuși... afară, dar unde sunteți? Bă, ieși afară și du-te la mașină. Mi-e Seems like afară pe something ușă. is blocking me from the other side. Mamă, bă, păi ne poate Hai separa. bă, hai să așteptăm toți aici, bă. Uite că-și dă Ce, pe flori. David? Oh. Da, hai Cine să asta, mă? așteptăm pe David. Aoleu, s-a auzit mașina. Bă, Gabi, tu de ești.
Sofa. Mă? Gabi, unde e? Gabi! Vlad, unde ești? Uite-l pe David. Gheat. Și Gabi? În duș. Bă, da, ce skin are David, bă. Bă, da, bă, Alex, bă, care e mai șmecher, eu sau David? Bă, David, vrei să dar oricum nu se compară nimeni cu babușii mei, mă. M-a pășit de mafia. Și dreadurile. Și tatuaje. Bă, o Zici că fugi ești- mașină. Hai pe stradă, băi, stai să fim călcați. A, nu pot să Hai să facem autostopul, fugiți de acasă. Bă, am zis ok. It's dangerous to walk on the road. No, Dar vreau să. bă, am I don't găsit wanna get ok. hit by a car. It's dangerous to walk on the road. Golden vase broken. Ia, ce Ce e? bă, Golden Haideți Vape? la Betron, Fran, găsi Betron. Uai, stai, ce se întâmplă? Bă, ești nebun, poți dai zoom dacă dai click dreapta. Dai Da, zoom. știu. Bă, ești nebun? Mă sună. Dau nu. Dos nu, mango. Ce se întâmplă, mă? Ce ai, bă, Gabi? No. Oh. Doamne, feri! Putu-s morții, mătii. Mango, Hai să vorbim cu mango, el. mango, Hello! Da, mango, mă, băi. mango. Mamă. Acum Dă-te sare. naibii ce m-am Nu cred că trebuia să speriat. trecem prin spatele lui, dar mă rog. Da, cred că trebuia. Da, Cred că da, mai da. pus doar un prop. Haideți la gate, că am gate eu. Asta e. Fuck, e ok. Am și pe cealaltă Kid, ușă. I hate giggers. Du-te, bă, ce m-am speriat. Dar cine era ăla, mă? Dacă bârvul se sperie, Mani, înseamnă bă. că nu e ceva chiar așa horror. E ăla care... Cred că era Bă, taică frate. să lui Vlad, bă. Mango. Nu, uite că s-o da mie, grijă. Eu vreau să-i că ăla care l-a speriat Dani la geabă. Mango. Bă, da, Mango. am uitat că pot să fugi. Mă Pe întrebam- care, Vlad? Mă întrebam de ce Să mă mergi mai suși pe repede. mine. Wrong way, mă, pe wrong way, că-s rău. Bă, dar de ce Că- aveți... Nu mă... Nu. Hai, bă, pe Mă români. gândesc de ce e un stamina bar. Aia mă Nu întreb sună. și eu, dar o să avem nevoie noi mai încolo, vorba aia. O să aflăm noi. Să aflăm noi când e timpul. Dar de ce nu mi se umple cu stamina barul? De prost. Wow. Gabri. El. La marcinel. Mama, Alex, trebuie să avem nevoie de un Gabriel intermission. Nu, încă, bă. Mango. Nu sunt rău. Bă, Mango da, dosunău. Cam atâta putem. Yes, I know. Cam Nu sunt rău. atâta se poate. Let me cry. Leții. Aoleu. Top 10 food. Leții. Totuși, bă, Gabi, ce pare că și-o la hack, maroi? Bă, da. Bă, da. Gabriel Martinelli. Rahmet Frizura Gabriel. Asta e throwback pentru fanii OG. Da, Mario. Bă, dar cât mai merem, mă? Spun eu. Nu-mi place. Bă, Eu la sunt player, în bă. spate și tot timpul oamenii negri din spate în filme mor primii. Păi, dar și ce, mă, tu ești negru? Ah. Bă, fra, ești prost? Bă, tu ești al, mă. Aoleu, nu pe aici. Să se deschide? Hai că se deschide, da. Bă. Ce se aude? Nu mai... What the hell? Mama, am rămas în spate. Ei, no way. Break. Dinți. Break dinți. Cam atâta putem. Interact. I need to Bă, find some nu sort mai- of fuel. Alex, nu mai... Ne trebuie fuel. Give me Bă, fuel, de ce? give me fire. Ok. De asta. Eu am Guy de from toate. Fortnite. Am eu și fuel și chei și de Tu vezi, bă, toate. cum sunt Better plecat fuel din you. toată? Better fuel you. Bă, s-a deschis poarta aici. Mango. Mango. Dar de ce intrați în peșteră? De proști. Bă, Alex, bă, Era peștera să zic urșilor cum acum de ce dolofane. intrăm noi în peșteră. Bă, cupă. Bă, Alex, nu lasă Ce? că nu. Ce? Uite-l. Haideți, mă, ce vi Bă, frică? Bă, mango. Alex. Bă, vi frică Se pe bagă aici, Alex mă. cu tupeu. Alex. Bă, vi frică pe aici, Cara mă. blaca, cacalaca. Bă, Alex, mai vorbește, mă? Bă, voi sunteți Nu, Bă, zona. băi, nonșalant. Nu mă auziți, mă? Tu, sunt morții. Bă, dar nu e scary jocul ăsta în primul rând. Bă, nu mă auziți, mă? La jucat noi a fost mult. Alo? Bună ziua. Să nu Mango. vorbeai. Eu vorbeam până acum, mă, nu mă auzeți? Dă sunau. Nu. Am vrut, mă rog. Am vrut să... Bă, Alex, bă. Începește la vitrat. În peștera ușilor. Dolofane. Peștera ușilor, bă, de la... Aoleu. Ce Ce se întâmplă, întâmplă, mă? mă? Oreo. Am întrebat și eu. When we am running up the same Bă, thing. bă, Cum intră ăsta, mă? Alex. Bă, băgați-mă, bă, în cart. Trebuie să pui Nu pune dinamic. dinamit acolo, mă! Am pus-o. Bă, Alex. Păi dai foc. Zi anime invers. Mango. Anime invers. Emina. Mă. Ok. I'm working late.
'Cause I'm a singer. Bă, la player? Unauthorized cave within Silent Night. You Hai, can deci mă, access vi this frică de section. castraveții ăștia, bă, serios? Ah. Pico, pico, Și pico, după mama, așa, pico, pico. după așa Hai, Alex deci, cel mă. mai mare Bă, stai, bă, jumpscare că mă din pierd, viața da, lui. ba nu. Dai bă că mă vede. Nu știu de ce, de ce presimt eu că ăsta de fapt nu e ieșire. A. Da. Uite-l pe ăsta de fuge. Da, eu... Bă! Ui! Oh! Fugi, Gabi! Trebuie să găsim fuses. Trebuie să fuse, eu Aoleu. sunt fugărit de entitate, stai că s-o Damir și eu trebuie să caut fuse-uri, ia? Alex, mă, stau bine, te rog, ajută-mă! Oh, Gabi, ce faci? Gabi! Bă! Am murit. Am murit. Bă, pe mine mă lua primul. I-am făcut un fuse. Eu gândit fuse, eu scăcam pe mine, pe că nu mă... Bă, dar Lasă-mă, nu bă, e bă. un... Am murit. Bă, dar eu n-am flash, a, bă, da. Și să vezi că e în fața dulapului. Welcome back! Bă, dar noi merem bine, mă. Nu cred. Mă simt... mă, uite, mă, pe aici exit sign-urile. Mă simt ca David pe jocul ăla care m-a făcut. Cum s-a învârtit David. Bă, nu merg bine, mă. Au. Ba, merg. Nu merg bine, nu merg bine, nu merg bine. Nu merg bine, bă, Am un cu pământ. fuse, am un fuse, am un fuse. Bă-te în dulap. La ușă. Trebuie să Gata, mergem nu după mai semnele alea cu exit. Nu mai iese din dulap. Eu m-am murit în dulap. S-a spart fuse. No fuses in here. Am voce pe jocul ăsta. Voce. Voce. Am voce, nu știu, bă, Gabi, pe noi ne întâlnim. Voce, bă. Bă, muie! Alex, eu m-am băgat în dulapul tău. Mamă, Eu Vlad, vreau- mamă, Vlad. Mamă, Vlad, deci... Mamă. Bă, dar luați-l, bă, că eu trebuie să scap în viață, că eu am fuse-ul. Deci, bă, Vlad, fii atent. Deci tu... Ok. Eu cred că m-am întors înapoi, bă. Da. Ups. Am furat dulapul ăla, Alex. Cum mai era aia? Bă, tu n-ai mers bine, bă, Alex. Bă, tu n-ai mers bine, bă, Alex, bă. Bă, avem nevoie de 2 fuse-uri. Eu Eu am nu știu unul. ce să le am, mă, ești prost? Eu știu unde sunt ambele. Păi trebuie să te duci, mă, să cauți, gen, continuă pe semnele alea cu exit. Că De găsești. ce dracu se dă zoom când caut? No fuse Oh, here. Bă, Alex, bă, stau aproape de tine, eu Eu nu zic să pot să folosești stamina. lanterna, Alex. Hmm? Ce-ai pârvu? Să merg căruci. O să spart Să un geam. folosești lanterna aia. Eu o folosesc în caz de nu vezi. No fuses, e bun. Am aici un dulap. Mamă, bă, plecați de aici. Ăsta e dulapul meu. No need to search this place. Ia asta la dulap! E după Vlad, e după Vlad. Nu, eu sunt dulap, frate, nu-i după mine, pa! Suntem chill. Ar fi de plăcut să fie după cineva, că eu am ambele fuse-uri la mine și dacă mă vedem cu ăla. E după mine. Ești Băi, fix abia lângă unde mine. pui fuse-urile? A, și eu fac faptul că îl văd pe Eu David, nu fac mă prea lanterna la liniștește. dulapul ăsta. E după mine și te-l vezi, bă, David, fix. O să vezi, un dulap luminat cu aia. A, l-am găsit, cred că pe Gabi. Da, ai trecut prin fața mea. Ba nu, nu știu, unde știu. A? A, uite, bă, aici trebuie să pui fuse-urile. Au ceva. Bă, Gabi, dacă urmărești, uite-te, vino aici, Aud, la aud, punele aud, în morții mătii. Dacă e să ceva, te bani aici, la dulap, mă sacrific. Acolo ți-o împar rău, Vlad. Vedeți că vine. Bă, eu... Nu, Gabi, lasă-mă! Lasă-mă, mă, înăuntru! Bă. Nu m-am băgat în dulap, pa! Pa. Eu am dus pe scară în sus, frate. Bă, urcă! Urcă! Am urcat. Pa, Alex, că ești singur. Ha? În cealaltă parte, Alex. Da, sau nu Ce știu. cealaltă parte? Uai. Urâtă, Bă, mai Alex, ești într-o situație foarte foarte faină. urâtă. Mango, mango. Dă sună. Nu sunt rău. Bine, mi se carcă stream-ul lui Alex. E bine. Dă gelc. Dă sugun. Dă mant. Să Bă, știți că nu știu, în dau dreapta return sus- to cave, mă întorc după Alex, sau bă. Ha? Poți? Cum adică, mă, trebuie să vin și eu? Da, Pe unde, pe aici? puteți să urmărești Aha. exit sign-urile. Oi, acolo, da, acolo. Merg tot în față, frate. Și scara. Hai, Alex, hai, hai, Să hai. știți că în dreapta sus aveți bateria la lanternă. Oh. Ha? Ce? Ha?
Dreapta să fie viața ta, mă! Da? Cred. Da, mă, e viața. Nu cred că e viața. Eu am văzut că bara mi se ducea la 0 când muream, deci presupun că e viața. Păi ce, eu nu Ce mai vară, am mă? damage. Bă, dar voi v-ați întors înapoi acasă? Da. Yes. Păi mi s-o, bă, frate, trebuie să mă culc. Aha, de nu mă așteaptă aici. Plecați, mă, că mă duc eu. Aha, Casa. Ăsta au avut lift la casă tot timpul? să fac pula. Ce Bă, dracu dar are liftul ăsta nu merge, zi. Păi ești tu prea gras, bă, Vlacu, cine, cum dracu ai vrea, Futu-ți morții, mă. cum dracu ai Da, vrea să de urce ce- cu 2 milioane de kg? De ce nu mai eu cu Gabi în lobby? Păi ai răbdare, că, nu, Da, 100 de oameni coboară mai ușor. Da, mă, futu-ți morții, mă, ti. Alex, tu Când ești mai ușor, nu pică așa liftul în gol. Nu te cred că, bă, cred că sunt mai eu cu Gabi și aia doi Bravo, singuri. bă. Eu singur aici. Eu singur, gen. Cam rău, bă. Bă, ce Eu joc de nu mă căcavați mai, ales eu să mă. nu mă pot întoarce. Du-te, mă, Tu te poți? Eu nu mă mai joc. nu mă de aici, te rog, nu sta pe loc. Nu sta pe loc. Bă, am Cam ajuns, scary am arată ajuns într-o cameră, holul bă, și ăsta, se nu mișcă ți se pare? pereții, man. Mamă, bă, dar de ce, bă? Vrei Bă, să Se le- mișcă da. pereții. Bagă-te, Bă, bă, Alex, bă, ai bă, ajuns bă, și tu la ăla de mișcă pereții? Bă, hai să găsim alt joc, bă, că nu mi se pare corect să jucăm separat. Dar asta nu mi se pare scary deloc. Nu, se pare scary! Hai, dat mă, flicker. hai, mă, hai. Bă, Gabi. Și aici. Vreau să știu? Închide-mă ușa, mă, băi. Nu vrei să Nu pot știi, să nu închid vrei. ușa, nu pot să închid ușa. Odată ce e vrei să deschisă, rămâne deschisă. Ce părere ai, cumpă? Se pare corect? Mie nu. Somewhat familiar horse, nu? Hai să jucăm Liar Stable. De Da, ce și e un măcar hol am așa de horror. lung aici? Mi se pare un pic cam suspect ce de... Dar ce A, bă, doamne Gabi, e nu se mișcă asta? pereții. Că aici știu clar că o să Ești, ne fie pleacă, mă, de aici, mă, că eu n-am Nu nevoie. sau, Gabi. Cum, bă, ce e asta? Acum când te întorci. Aha, s-o stage back cu ambele. Am voie numai pe... N-am voie... Ce se întâmplă, mă, băieți, bă? Uai, stai așa să-mi dau arma, că nu mai pot. Ce se Bă, aude? Gabi, dar ce trebuie să facem? Strică ca Alex Tu pe n-auzi el. că se mișcă ceva foarte tare, fii aici. Da, Uai, și bă, bine, nu smară. mai pot, bă. Bă, fugărea și cea, Gabi, dar nu știu ce, eu fug. Ce-a fost aia? Eu fugit. Aici, What's going on? I'm scared. Bă, ce se întâmplă, mă? Waka e. Se deschid ușile singure, n-ai treabă pe aici. Nu am just De ce hanging durează atât? around. De ce durează atât să ca... Mamă, n-ai English for Bessie. Eu zic să fugi. Nu mai fugi, te rog, dau altă pată, dacă mai fugi. Mă, ia, dacă găsit o poză cu Nu goală. poți să deschid ușa, nu poți să deschid ușa. Pleacă, nu mai fugi după mine. Gabi are nevoie de un atic. Vine! S-a închis ușa, gata, safe, cred, nu? A, dar asta e ca pe Ice, bă. Nu știu, Pe mine mă campează cu aia la cameră. se aude mai aproape. Nu știu, Uai, bă, nu mai pot, bă. Oh. bă, Alex. Ce? Hai găsește alt joc, bă, că asta nu-i fain dacă nu putem juca toți împreună. Bă, fra. Nu ne putem juca toți împreună, nu? Se Păi pare că poți, suntem da, toți îi se în lobby. pare. Ia mă, ia că mă duc la el, să vină, ia. Dacă tot are. Ăsta e numai. N-ai văzut că nici măcar nu s-a Asta e arătat. numai vorba de el, mă. Asta e Exact, mă, fiul exact. ploi. Exact, unde ești? No, pe vezi acum nu mai bine. Nu zi, bă, cum pe tu unde ești, să mor eu. Aoleu, gata, bă, gata, închide. Gata, bă. Gata, bă, gata, că... Nu, să... Băi, de morții mei! Ajutor, cumpă, te rog. Hai, mă, hai. Gata, bă. Hai, mă. Ajutor, cumpă, vorbesc serios, te rog, ajută-mă. Nu se deschide ușa. Asta e fiul ploi, mă, nu-ți face nimic. Uai. Gata, nu mai... De ce se... Așa, s-a închis ușa, sper că nu intră, Nu nu? sunt safe zone. Gabi, tu de ce? Adică ești în safe zone? Am găsit un exploziv item în plus și... Bă, cumpă, bă, ce se întâmplă, bă? Ce-ai găsit? Un secret item. Fuck you, ok. Dar ce trebuie să găsești pe Alex? Bă! Bine mă întrebi. Bă, ce e așa mare? Bă! Singura mea opțiune până acum a fost să sparg ceva și eu nu știu dacă vreau să fac asta, sincer.
Now he's thinking about me every night. Oh, hai mă că mă duc, mă, ce dracu, mi-e frică mie de... Nu mai așa. Oh, chill. Kidding, jockey. Bă, dacă de mare e cumpă, l-ai văzut? Cumpă! Partea în care m-au... Bă, da. Ce dracu s-a întâmplat, mă? M-a deconectat Discord-ul, ce dracu? Bă, cumpă, am o întrebare. Ah, Nu e așa mare ăsta, nu? ce? Hai că am ieșit, mă, dă ce mi-e frică de el, dă-l morții lui de... Fiu ploi, mă. Să mor eu, ce dracu. Hai capul lui. Ce-ți face ăsta, mă? Eu mă pun cu fraier de ăștia, mă, să fim... Gabi! Bă, Tu ai Bă. trecut pe lângă el? Eu am fugit. Oh, ce e asta, bă, cumpă, bă, nu vezi că e frică de mine la Ce prost. morții mei, ai în mână foame. L-ai Am pus plecat și de eu aici, n-am să voie. Nu cred că trebuia să plec de aici, nu? Cred că trebuia să fac ceva nu aici. cred. Bă, Vlad, stai să fac și o speed-ul ăsta și o speed. Nu-ți faci tu, ai și Bă, dar nu speed. găsiți alt joc, bă, să jucați toți Da, hai să, separat, bă. Alex, găsește alt joc, bă. Vrei să ne... Nu, de fapt nu știu. Hai, bă, nu, adică de fapt, nu Hai să știu, ne lăsăm găsește. omorul de ăsta. Da, hai să lăsăm, eu am murit deja oricum. Aici, hai. Eu nici nu vreau să mor, să văd cum îi Iar îl pus și eu. Crede-mă, Au bă, cumpă pași. că eu... A, aici trebuie să merg, mă. Păi și partea în care se deschide liftul? Unde? Da, Gabi, alt F4, hai să găsim alt joc. Cumpă? Nu. Ce? Nu. Nu, te rog. Da, glumeam să mor eu. Hai, mă, Alex, du-te și uită-te la el. Hai, mă, hai, vino. Câine. Hai, mă, vai capul lui, el numai vorbește și comentează, David. dar l-a trecat câinele. Oare. Hai că noi căutăm Da, alt mă. joc. Adică îl punem pe Alex, caute alt joc, Alex caută alt joc. Unde-i? Unde-i? Bă, câine. Vrei să vin la tine acum, mă? Bă, tu vrei să mor, mă? Uai, ce mare! Glumeam, șefule! No, hai, mă, hai. Hai de via. Bă, urât-i, mă. Iar nu mai merg Discord, deja știu. Ba, nu. Da, știam. Mă tot deconectează, mă, dar nu The știu de ce. Cars? Mă tot deconectează. Cred că The Cars de-am jucat deja. Aia Ce, te-am Alex? zis, mă? Mă tot deconectează, bă. M-am auzit. Ăla cred că a fost pus în No, primul bine, bă, episod. hai că revenim când o să-și mai oameni așa tare. Dumnezeu! Bă, băieți, bă, să vedeți ce grasiv Vlad ăsta, deci am o poveste despre el să vă zic. Bă, Mamă, dă-ți bă, deci Dumnezeu! ăsta, că n-am făcut Băi, Vale, ăsta în zice scrie 20 de aici, o iubesc pe măta. Nu. Ești prost. Cum scrie? M-L-N-D-A. Nu. Bă, ești Ah, prost mai de linda, acum. mă, I mai love Clary. No, Oh my no, god, claritation. Mălânda. Clarification. Pe unde începe, mă? Flotation. Nu știu, hai că iau după mine. Flotation device. Pe aici, mă, pe la Joey. Nu. Joe mama. Aici cumperi, eu n-am mai. Da, nici eu. O să mă joc GTA San Andreas pentru că vreau și pentru că pot. Ăsta Vlad. Oi aici, bă, Alex. Oi, doi player, nu, mai bine, oricum. Oricum, Zi, cred că vrei. 2 playeri maxim apare. Nu, că scrie acolo Ah, 04. Da, ești rău. Let's that me espresso. Taci, mă. Uai. Uai, ce rău sunt. Efectiv aceleași nume pe care le aveam și în iulie. Sorry. Iulie, pardon, scuza-mă. S-a închis, gata, garajul. Bă, da, deci... Bă, Gabi, poți să oprești, te rog, video de pe... Să te dai un pic pe mult, te rog. Aici. Păi dă seama de videoclipul tău de YouTube în background. Doamne, bă, Vlad, ce deranjat ești tu de viața asta. Să mă... Select character. Ce fraier. Jesse. Se rezolvă pentru tine orice. Nu mă da pe de afară. Puteam să jur. Te-am rugat frumos, Gabi. Pentru tine, Alex, să-ți... Mulțumesc. eu mă fac, nu mă fac Joey, mă fac Anthony. Nu, ca Anthony Hopkins, nu. Eu mă fac și Jesse. Mă fac Joey. Eu mam mă fac, de fapt. Joey cu bani, fra. Mă fac eu mam. Aoleo. Păi și care, mă fac, mă, Anthony? Nu te cred că... Nu mă las să mergi cu caracter, ești prost. Nu A, las. da, Jesse, gata, mă, cu Jesse, își dau play, Press to press, start. Jesse.
I hate. No, bă, Alex, ești pregătit să mă cac pe mine, pe mine. Press E to unlock mouse. Auro, radio. Bă, ești spărat? Bă, da. Tu ești Anthony? Ce mă? Ești mare, ești Anthony Hopkins. Alex închide în morții mătii ăsta. Now he's thinking about me every night. Iară mai eu, și mai ni espresso. N-ai bă, Alex. Nu, hai bă, blaga. Uite-l pe om cum Hai, arată, bă. bă, zici că e... Mamă. M-am făcut și ies, las că ești tu mai frumos, mă, Anthony Hopkins. Add to unlock mouse. Da, fraga, să-ți poți să miști Dași, mouse. mă. Uai, Uai, ce rău. ce rău. Ce Da. Mamă, Alex, asta să... Deci poți să lucrezi, asta să fie ca Floor Safety, după cum arată graficile. Bă, o zis la în TikTok că ăsta o să-ți dea nightmare 100%. Ora Ești efectiv prost. s-a blocat după ușă. Cel mai O să prost, mă bă. cel mai prost copil din Dâlga de jos. Acum aici Te cum Dâlga de acum sus. aici cum bă, de când mi-am auzit de Dâlga, bă, să mor eu. Aoleu. Nu mere să Nu apăs știu, Alex, butonul unde roșu, să bă. merg? Nu merg să apeși butonul. Aici are Vrei să mă Loki, butonez. road closed. Pe unde? Zice, Aici. search the area for any information on the site of silence. And in Uite, the aici regular sau- sau... Silence. Poți deschid boba. Nu pot. 10,000 Alex, maybe more. People talking without Bolovan King. Nu vine bă, hai că este auzim. Nu. Noapte bună, bă, da, Noapte bună. Ciao. People hearing without listening, people writing songs. Cine dracu e aici, mă? Ah, Vlad. Nu, Fran, stai că De tot. ce dracu te-a făcut așa slab ăștia, bă? Să mă rău. Futus, Dumnezeu, Dumnezeu. Uite așa, Eu sau... nici nu înțeleg cum trebuie să începem jocul ăsta, ești prost? Bă, eu trebuie să găsesc... The Sound of Silence. Ce trebuie să facem, mă, să ne facem duș? Bă, iar trebuie să-ți faci un duș, că ești cam puteros. Da, mă, da, Uai. asta e dumata pe care o folosești de 2 ani încoace, nu vrei să o schimbi. Nu-i dau retire. Road close, pe aici o luăm. N-ai voie. Alex! Scoală. Oh my god! Alex! Las că e bine. Fânează. Nima mi all night long. Mă face schiberi doi. Bai, un stim, bă. A, aici trebuia... Nu, în dubă, așa am încercat. Bă, taci, mă. A, da, mă, nu aici, dar acolo era... Bă, frau e aici, mă. Bă, taci, mă. Nu mă las Mă, e să duba bag. noastră. O să intru în dubaș. Wow. Eu Nu și nu bale înțeleg. de dăzuși, cum începem jocul ăsta? Să mor eu, de știu, mă, deja am dat brain damage și n-am început bine. What the hell? Nima mi all night Bă, long. omule, ce dracu trebuie să facem? De ce să facem The Sound of Silence? Nu trebuie să apăsăm pe aici. Ui, eu cred că trebuie să apăsăm butonul ăsta roșu, bă, că altceva n-avem ce. Păi aia zic și eu, dar nu știu cum apeși. Au nu. Unlock mouse. No. Ei, bă. Păi și ce fac dacă dau unlock la mouse? Hello, like I'm currently in Romania searching for you. Doamne, bă. Suntem Să prea mor proști eu, ca să Alex, începem un ăsta. joc, bă, eu nu înțeleg. Te Îți prea îți proști. trebuie o cheie, Vlad, găsești o cheie. Fac eu ok? Mamă, îi fac o cheie la tactul, mă, când este din mașină. Ce cheie faci tu, Alex, mă? tu ce te joci? The Sound of Silence. Touch the sound Ah. of silence. Deci un scaun pe casă, eu cum mă văd. Văd. A, e jocul ăla de trebuie să faci liniște sau vine după tine? Nu, eu joc, Nu. nu. Un joc care pare scary, dar nu știu cum să începem, că suntem Efectiv, da, proști. trebuie să mergem într-o mină, dar nu știm cum să începem jocul. Nu știi cum să ajungem în mine. Nu știm cum să începem jocul, efectiv. Poate vezi că are treabă cu propria noastră Search the dubă. area for any information on the site, radio silence. Ce? Ah, in touch the sound. Silence. Radio Mă, te silence. prins și tu, retardatule. Taci, mă. A, păi trebuie să plec că... A, dar nu putem move. Nu, că am încercat. Bă, de ce dracu e? Vlad, uite Ce? pe casa asta. Da, bă, de ce? Nu mai auzi cum am zis, de ce un scaun pe casă? Nu mai ai răspuns, ai început să casă. Silence. Da, păi bare, cum începem jocul? Îmi pare rău, băieți, o să fie 10 minute de mindlessly wandering around până găsim ce morții mei trebuie să facem. Bă, Alex, trebuie să fii și eu cu depozitul ăsta, mă. Păi da, dar acum intri în el.
Nu știu. Butonul. Și butonul? N-avem. The button. The paper. Nu scrie Bă, un cod. you must believe the paper. Să mor eu. Cum pe tu ce te joci? Eu mă uit la acest playthrough minunat. Ah, Bă, băi, devastat, bă, că Floor Safety nu mai există, mă. De ce? Adică, man. Și-a luat ban, bloc tot live-ul. De ce? Că Era prea fain jocul, nu știu. Bă, am apăsat pe butonul de băuturi și bă, știu să-l opresc. ce și-a luat? Ce jocuri ăștia? Floor Safety. Floors? Floor have teeth. Have teeth. Teeth. Floor have teeth. And make-up. Hey, niggas. Bă, vezi că este pe YouTube, bă. Poate trebuia să caut în frigider. Ba, nu. Numai la frigider se gândește. Da, mă. Nimeni, la, bă, ale. Alex! People hearing... Dacă tu stai pe Insta, măcar caută cum să începem jocul. Bă, frate, eu nu... Revenim când începem jocul, bă, băieți, bă, că nu o să-și o mai iau asta așa tare, bă. Bă, Nu băieți, știu, v-a băia. revenit în orice caz, n-am căutat pe net, bă, să mor eu, bă, cum ne-am dat seama, incredibil, Bă, inimaginabil. am găsit lockpick-ul, ești Bă, prost! ești retardat, mie nu Bă! mă cred așa ceva, scuzați-mi limba Bă! Ce treabă, bă, bă, deci... Bă, Ain't no party Vlad, like a ești Diddy prea party. forțos gen. să mor Mamă, eu. dă să mă dă să deschid, cum se deschid? Ce buton trebuie să apăs? What? Nu știu, una din Bă, două. Vlad, bă, ne-ai salvat, bă. Băi, cred Ne-am dat seama singur, fără niciun ajutor. să mor Bă, eu! ești Și acum prost? mor aici. Mie nu vine să cred. Ai de viața mea, Vlad. Mă răspă, mă. Uite, ești prost. Hang up, work, clothes right before washing. Stai, bă, mă. Că altfel o să fac ding. Dar nu mi-a că mi s-o spars scândura, fra. Spars scândura. Alex! Scândura ai luat-o ca să supraviețuiești. Ce, mă? Pe ce scândura ești? Tu ești prost, mă? Retardat. Da. O iei Ce? sus. Nu trebuie să o iei prea scânduri. Prin dreapta, pe la scară. Aaaa, și cuptorul? Be, Ce? cum face și Who left their pocket at open on my bed? I bet it was brown, nu de Toy pocket comment in knife. locker right after exiting mine. Morning crew. Dar cum? Who left their pocket knife open in my bed? I bet it was Brody. Bă, sunt tot prea proști pentru jocul ăsta. Mor eu, Alex, bă. stai față de Brody. No, oricum trebuie să aștept pe aici. Mă, iată să nu mi Deci se mai dacă spart tac tu pe scândura. acolo. Am scăpat, dă-te, morți, mă, zi. Mamă, dă-te în alt, dă-te în... Nu și aici ce fac, aici ce fac? Unde e cheia? Să fac eu. Bă, ești prost? Bine, mă, trebuie să fac aici un cod, hau. Codul cu pornește, alea, bă. codul, nu bă, trebuie cu alea de sus, cu right, Mă, left, mamă. right, left. A, zi-mi, Vlad, zi-mi, Vlad, zi-mi, Vlad, zi-mi, Vlad. Eu, ce mă? Taci, mă, băi. Bă, tu te mă sus, mă, și zi, mă, inutilule, mă. Doamne, Ce mă? zici că mă joc cu... Cu cine te joci tu, mă? Cu tactul, mă, cu tact. Deci, right, verde, Așa, left, roșu. așa. Păi și partea în care continui? Right, verde. Așa? Și nu-ți mai zic. Left, roșu. Așa? Atât. Da, atât, la ultima e neutral, nu o pui în mijloc. Nu știu. Bă, frate, ți-au auzit, ești prost? Mamă, bă. Du-te tu sus, Alex. Stai că-ți mai zic o dată. Stai că-ți mai zic o dată. Mamă, bă. Stai acolo. Deci fii Hai, mă, atent. hai, zi. Hai, left. Nu, right. Alex, du-te tu sus, că... Bă, copile, bă, pești. Rasă, bă, right, verde. Așa, Left, roșu. așa. Right, verde. Left, roșu. Și Ce? ultima e cu albastru și presupun că e neutral. Ce, bă, tu ești prost. Alex, du-te tu sus. Du-te. Hai. Taci, mă, dată. Futu-ți morții, bă. Hai. Ce-i cu albastru, mă, câine? I bet it was Brody cu albastru. Exact. Mamă. Right, left, Left, right, left, right. retardatule. La right, left, left. Ești un mare idiot. Păi da, și eu ce am zis? Ai zis-o pe măsa, Mamă. Pe tactul ăla Vlad, nebun ești- l-ai zis. Cum, bă, Vlade? Aoleu. Dar mă să speram că s-ai deschis garajul, mă. Taci, mă, deschid la Ești ok, mine. bă, Alex? Oh.
Bă, că-ți dau o lopată, e timpul sau... Și cum iau lopata? Mă dau la Hai, lopată, Am vrut să tată. zic că e timpul să desgropăm pe mașina lui Damir. Mamă. Diabolic. Cine mai e diabolică? Aoleu. Bă, pe ce cazi în mine, Vlad, pe ce cazi în mine? Cum îl închid pe Alex acolo? Pa! Îi zic că pe ce cazi în mine, el îmi închide ușa în față. Bă, frate, Nu, ești prost că aruncă-te. au zis că nu mere liftul. Aruncă-te dacă te numere. Nu mere, că și-am încercat. Alex! Ce? Iarăși la Discord. Ah, nu, ok. No. Amu? Ce amu ce? Pe aici trebuia, mă, câine care Păi eu m-am urcat acolo sus foame, da? A, gata, mă. Ce-ai făcut, bă? Zgudui Pregătește, liftul, bă, ești prost? pregătește. Bă, chiar zgudui lift. Dacă te pui în ăsta, acum am vrut să zic că ești dus. Aha. Aramaio, Sharamari Expresso. Și era Marie. Mamă. Mai e că s-a lăsat. You've gone too far. You've gone. Put your head in shape. No, bă, Alex. Sunt eu rămas speechless. Thinking about me. Deci eu te poți mișca când ești crouch. Ce morții mei de logică are jocul ăsta? S-a paralizat în scaun cu rotile și autopsiat pe lângă aia. Alex! Vlad, ești prost? Morții, morții. Mua! Ok. Wow, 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 wow. wow, Ok, o să închid wow. back-ul, o să închid back-ul. Deci fiți atenți, fiți atenți. O să beau un par de apă, fiți atenți, fiți atenți. Bun, deci fiți atenți acum ai timpul. Oh, poți dai sprint, Vlad, până acum nu puteai dai sprint. Îți zic eu, Poți dai sprint? aoleu. Ah, poți dai sprint. It's over for us. Dar de ce n-avem lanternă, bă? Bă, nu știu, de vreau să iau lopată de aici. Mamă, eu nu am încredere în drumul ăsta, bă. Look, Ce dracu e aici? Ai lumină. they main... miners. De ce vrei Alex, jumpscare? Alex. Jumpscare, vrei Mamă! Ce? Ce-i, Vlad? Vlad. Ce? Deci, bă, dacă te întreb ceva, răspunde, că eu imediat trebuie să dau alta. Ce? Să văd dacă Ce? poate. Te-am întrebat, de ce ai făcut așa? Ești prost? Da. Doamne. Ce-am făcut? Ai făcut, Ce? mamă, de parcă ai văzut nu știu ce. Nu, am zis că trebuie să găsim minorii. Hai pe aici, Deci că găsim miners. ok. Probably a miner. Unde? Ok, bă. Live, Alex, doamne. Nu știu, nu o să sprintez. Nu. Bă, deschide bă ușa. Faptul că dăm de atâtea de denduri nu mi se pare bine. Ah, păi și cuptorul ce zice? Merge, fuge, aleargă. Uite pe aici, nu. Uite în partea altă. Screwdriver. Ai, fii atent. Poți să deschid ușa. Bă, taci, mă, tată, cu ușa ta. Omul se învârt. Aud pași. Ce auzi tu, mă? Nu știu. Able to unscrew most standard screws with ease. Hai să găsim șuruburi. Hai găsim șuruburi. Suntem într-o mină abandonată, bă, hai să găsim șuruburi, bă. Bă, băieți, bă, nu v-ați gândit la șuruburi, bă? Șuruburi, mă, ui. Opa. Mamă, Bă, Alex, nu mă înțelegi. bă, câte Astea urât sunt. e poți să te pui crouch? Poți. Da, nu te poți mișca când te pui crouch. Mamă, de ce? De prost. CNTR, ce dracu e CNTR? Au, nu. Control. Control yourself, Alex, Taci, nu-mi mă. place. Hai pe aici, că pe se fază, spune. hai pe aici, pe fază, că e singurul. Stai, frate, vino aici. E singurul drum bun, copil prost. Futu-ți morții, mă, că eu pot să deschid uși, că-s șurubel. Aha. Aha, e un corp în el. Aha, zău. O venit din către... Hello! De unde o venit, mă? De sub... Ce ar trebui să-i facem la asta, să-i dăm flori? Asta pare bine, mă, e ok, n-are nimic. Bă, frate, cred că doar a dormit un pic la job. Hai, zic și eu. Bă, i-a fost somn. Exact. Băi, Alex, mai multe șuruburi. Yes! Da, ies. Până te uiți în spate, ies. Ce dracu e aici? Asta, că nu mă Ok, uit. nu-mi trebuie. Băi, bă, Alex, cât timp el nu mă vede pe mine, cât timp el nu văd pe el, nu mă vede nici pe mine, nu?
Mamă, bă, nu vreau, Robert. Robert, Alex, aici ești. Nu știu ce morții mei te uiți acolo, ca momalău. Vreau să mă buguiesc pe acolo. A, deci aici am ajuns, ok, hai pe aici. TNT, Pe acolo am venit. nothing to O să-l detonate off. Hai pe aici, că am eu o idee, să ne speriem. Ce zic și eu, mă. Hai pe aici, bă, câine. Aici am venit! Pe aici, mă. Și acum jumpscare. Nu, Oh! nu mai vreau. Mă duc eu. Du-te tu. Au ceva. Am găsit TNT. Au, Alex, mă, să băbui, cea. bă, Vlad, hai pe aici. A, vrei să Bă, vreau mult la detonator, că am TNT. Dar nu mai fugi, Robert. Bubuie, mă, bubuie, dă-te, dau rolac. Hai, mă, hai. Uite-l pe om. Bă, Alex, bă, pune pauză la filmare. De ce? Hai, bă, reveni că nu o să mai oana așa tare, bă, să mă Hai, Hai, bă, tot n-am face să facem. Așa că... Detonate. Nothing to that. De ce dracu ai mai bă? Am TNT, dar nu știu să boboi bucile, lu clar, bă. Mamă, Vlad. Bine, câine. Hai pe aici, mă, hai. Să vină. I'm sorry, bolocons. Unde ești? Alex, unde ești? Alex, Te-am găsit. E în fața mea. Alex, unde ești? Păi aici îl bat pe Vlad. Alex? Bă, frate, aici am luat eu bum-bumul. Mi se părea că Bă, Alex, bă, aici mă pun. Alex, vină aici și pune-te capră. trebuie efectiv. Wow! Trebuie efectiv să detonăm Yankee ceva, with Vlad. no brim. Cât de idiot Alex, ești? unde mă? Ce? Trebuie efectiv să bubui ceva, bă. Și cum vrei să pun dinamita când nu mă lasă? Speria de mine, mă? Pune aici. Aici unde se termină. Bă, tu ești... filmul. Bă, nu mă lasă, bă! Bă, tași, mă, dă-ți câine. Fut. Vrei să mă duc acum să-l iau pe ăsta? Ne caută. Să-l caut eu pe el. Să le ia, bă, ăsta pe cine? Nu Tu ești, știu. bă, rău, Bă, rău, Fran, rău, nu rău. știu, ești fră, n-am nicio idee. Păi, ajută-mă. O să apăs pe toate butoanele de pe tastatură până îmi dau seama. Bă, Alex, am scris un poem, bă, pe tastatură și nu s-a schimbat nimic. It's over. Mhm. Alex! Ai pus Hai să un facem ce? ceva. Hai să facem ceva, bă, da, și eu Nu hai. mă lasă să pun, mami, hai să facem ceva. Hai să facem ceva, bă, hai, bă. Bă, băi, hai să facem Hai reflexiune. să-l Hai ia să facem plecat. reflexiune, bă, Vlad. Ia TikTok. Hai să facem reflexiune, bă, Vlad, hai. Hai să facem ceva. Auzi-l pe om, hai să facem. Bă, că mă obosește sportul, nu mai pot să fac. Te cred. Aici Ești? ce dracu-i. Bă, eu nu înțeleg ce dracu, bă. Bă, băieți, bă, să vedeți, bă, reveni. Bă, băieți, bă, să vedeți, bă, ce realizare am făcut, bă. Deci mi-am adunat ceacrele și am realizat ceva, bă, băieți. Deci aici Bă, am luat bă. 3 dinamită, mai să bubuim, bă. Bă, să mor eu, bă. Mai ales Vlad ăsta ce câine e uneori, bă. Ai să mor picioare. Mă fută să morți, mălti. eu. Toși, mor. Chiar să fiu azi mâncat de Alex. Hai, bă, că detonez Bacărul. eu. Detonez eu, Nothing to câine, detonate. Nu, Păi și cum, bubui? pune-o, mă, odată. Băi, Alex, bă. Bă, nu mă lasă, bă. Bă, pune-mă, n-auzi. Bă, tu n-auzi, bă, că Bă, ești băieți, bă, să cretin, vedeți ce mă. mă doare piciorul, bă, au, au, Da. au. Ce realizare am. Bă, dar ce deștept sunteți, Bă, bă, să mor eu, eu. bă, gata, mă, acum știu. Bă, Unde dracu eram? Bă, Alex, bă, Alex, știi unde era ăla? Unde se vezi să te pui Aici, mă. capră? Da, mă, aici era, mă, Aici, exact ia-l, aici. ia-l, mă. ia-l. Oh, Bă, da, ești prost. Da, bă, aici, bă, Și că o să aici. ce facem acum? Bă, taci, mă, că știu eu, fii atent. Că eu, bă, frate, ascultă-mă, bă, că tu nu știi, mă, Tu știu cine eu. ești tu, mă? Aici, mă, Aici. Bă, au piciorul, Bă, gata, bă, bă, am luat un bă, parasinus, ce- bă, și am luat un Supramax articulații, bă, și mi-a trecut, bă. Unde eram? Bă, bă, mi-am să aminte, bă, unde ce... eram, Bă, bă, unde mă A, știi, bă, bă? aici, mă. Bă, mi-am Hai. adus seama, bă, mi-am adus seama. Am adus seama. Mi-am adus așa. Să nu crezi că n-am auzit. De ce mi-a blocat câtărâlău? De ce mi-apar alea 3x-uri acolo? Pentru că trebuie să pui, bă. Oh. Bă, wow! Hai, bă, pe Bă, partea ce alta, hai pe partea alta, că inteligentă, acum bă, după hai aia... rapid. Aoleu, după aia îi dăm detonate, bă, Vlad. Bă, Mi-am tu dat ești prost, Bă, bă. băieți, bă, vă zic eu că dacă nu-mi dădeam seama, Vlad ăsta nu-și dădea seama, bă, dar bine că l-am ajutat în ultimul moment, bă, că altfel nu știa, bă.
Lasă-mă să dau eu detonez, bă, că eu am video, câine. Nu, nu, am dat eu. Mamă, ce câine. Acum am găsit pe Bă. Mie nu vine să cred, dar nu mi s-a mai întâmplat așa ceva niciodată. Bă, unde mă da, mă? Bă! Bă, băieți, mă. Unde? Bă, ce se aude? Eu care râd. Bă, ce se întâmplă? Mă cupă, noi fost pe parta. Nu, n-a fost. N-ai fost. Bă, deci bubui din da, Alex fuge. Bă, Îl văd Vlad, cum ia unde? foc și face tic și moare. Pe unde ajungeam la tine, bă, Vlad? Bă, nu știu, bă. Dar că te găsesc, eu ajunge la cadavrul la mort, frate, de acolo te iau. Cred că am ajuns, stai. Cred că știu. Da, mă. Da, bă, gen, mi-am dat responsul dacă... Mi-am dat responsul dacă mers, știi... vai. Stai, mă, mi-am dat responsul dacă știu drumul, știi? Că vreau să știu dacă am Ah, ba, și cuptorul, și cuptorul. Stai, mă. De, nu, pe aici trec eu oricum lejer, știi? Da, Bă, da. cam Am spart back-ul că n-am mai avut chef de el, știi? Îmi place mai mult pe beznă. Cine e? L-am... Nu! Fugi, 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 Lasă, fugi, cine? fugi, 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 fugi. Ui cum fug eu cu câte o stamină pe mine. Fugi, Văd. fugi, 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 fugi. Asta nu-i fugi, mă. Mă simt mai în siguranță aici. Ce morți? Nu mă ales care-i planul? Care-i planul, mă, Alex? Alex, ești ok? Alex, ești ok? Doare piciorul iară? Bă. Lasă-mă că mă duc eu după el, vrei să vezi? Aha. Ăsta... Uite-mă de aici, mă, fraierul ăsta. Bă, ce bă, ăsta, numai vorba de el. Să mor eu, mă. Să Pleacă, mor eu. Bă, pleacă-mă de aici, mă, cu fraierul ăsta, mă. Unde ești, mă, unde ești? Nu, Dar nu, mi face ui, așa ui, transferie. unde? Nu, vezi că a fugit. Nu, eu când ți-am zis, tu cu fraieri de ăștia mă pui, bă, Vlad. Du-te-mă de aici, mă, fraierii ăștia. Mamă, ce mă căcă pe mine. Morți, mă, Gabi. Bă, Alex, Da, nici bă, tu nu Gabi, te da, crezi că... Nu, că Gabi a pus pe soundboard. Bă, Vlad, bă, cred că am uitat ceva în spate, bă, cred că am uitat ceva în spate, bă, rapid. Rapid, cred că am uitat ceva în spate, bă. Bă, cred că am uitat, bă. Ce? De ce s-a întâmplat? Am uitat ceva în spate, bă. Am uitat ceva în Ce-am spate. uitat? Am uitat ceva în spate. Frate, nu mai știu pe unde să o iau, ești Am prost? uitat, gata. Ce se întâmplă, mă? Gata, nimic. Bu, e pucase, buise. Ia drug. Ia drug. Bă, Vlad. Vrei să arăt, mă, că ăsta e un fraier, mă? Fii atent aici. Fii atent aici, că ăsta nici nu are Dar ce tu să- cam rău ești, bă. N-are ce să-mi facă ăsta mie, unde fac, fiți atenți. DJ Khaled. O să iau la Alex, stânga. unde ești? O să iau la stânga, numai de aia. Alex, tu de ești? Alex, tu de morții mei ești. Prima la stânga, mă, idiotule. Vino înapoi la intrare, mă, chiar. Hai odată în față, mă, prostule. Fai, poate face la chei, Alex, că-ți fac ție. Ah, Ești ce frumosule. Aoleu, Alex, ia apă. Mamă, să se iară becurile. Ce, fra? Nici nu știu pe unde ajung pe aici. Au, nu? Bă, eu nu înțeleg, mă. Da, l-am văzut. L-am auzit, de fapt. Ce-ai văzut? Eu efectiv mă plimb Tu nu mai ai. Sclules, nu mai am nicio idee pe unde mă aflu. Ești jobless. Am ajuns într-un dead end, Vlad. Să mor eu. Vlad, care Bă, nici măcar nu Vlad, mai... nu vina ta. Vlad, care nici măcar nu mai e lângă mine de mult timp, dar mă rog. Tu în spatele tău, retardatule. Oh. Hai pe aici, n-am nicio idee. The double chunk chocolate cookie. Sper că e bine pe aici, că dacă nu, e grav. Hai pe aici. Sigur e bine. Ah! Uite un play. Ce se aude? Ce se aude? Alex, ce se aude? Stai, mă, că nu-i nimic. Ue. Hai pe aici, că sigur e ceva pe aici. Ceva ce trebuie, nu? Dar de ce am field of view așa mic, că nu mai pot? Uite și tu că văd negru în fața. Un pat? Mă culc, mi somn. Bă, eu văd roșu. Mamă, dacă vine ăsta aici
Ne dă gang, mai vrei să te mint? Nu avem pe unde să plecăm. Îl execută pe Alex, după aceea fugă. Hai pe aici, Vlad, ai încredere. În The Master Manipulator. Fii atent, aici e... Johan, Mr. Moral. Ok. Stânga. Și aici... Acum în față, cred. Ce pe aici, frate, gata, și nu, și aici unde? Gate closed, there's gotta be the way to open it, păi și cum? Bună întrebare, Vlad. Sparge, bă! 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 I-am fugit, i-am fugit. Alex, sacrificiul meu favorit. Alex și-a luat dinți. Mi-am luat, da? Ce faci, bă, Vlad, bă? Bă, nu-s ok? E bun. Asta, mă, bă! Alex sacrificiu. Aha! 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 Alex sacrificiu, nu? Da. Did you pray today? Did you pray today? Cause if you didn't, I'ma have to get you down on some gangster shit. Taci, Vlad, mori, Vlad. Sinucide-te, Why? Vlad. Cine Vlad de la mă? Eu sunt Blaga. Da, bă, Vlad, ești rău. Vlad, ești rău. Nu sunt rău, sunt Vlad, sunt Blaga. Bă, Alex. Alex! Alex! Mm. Hai Ce morții, mătii, mă, închide. Închide, închide. Închide consola! Închide aparatul. Rareș! Închide consola! Bă, băieți, că așa vreau eu. Bă, hai sau aia, bă. Tudor, închide aparatul. Dar ce mi se rupe mie de Bă, rare? ce mi se rupe mie? Ai, am zis că ai voi de la calculator de la 1 la 2. Tati, mă joc cu Rareș. Dar ce mi se rupe mie de Rareș? Auzi-l pe om ce râs are. Alex, unde ești? Bună întrebare. A, te-am văzut. Vlad, asta se Alex, crede slow gay, down. dar de fapt e gay, dar de fapt e gay. Ce? Cine părul? Soră ta, ai Fii atent, bă, lesbi, bă, fii mă. atent. Ce mai mă, Vlad? Omul ăla, Vlad, Uf. Vlad, mamă. Mamă, Vlad. Îmi vedește de bine din seară că-s pe drum. Dacă lași un picior afară, te-am mâncat. Alex! Ești mâncat, bă, Vlad. Te băg eu pe tine. Ok. Provoacă-mă, baby. Nu pe acolo trebuia, mă, pe aici. Aha, Trust the process. aha. I will never. A, dar asta l-am mai văzut, mă, nu? Oh, ia stai. Oh, nu. I just got here. Ce să-l Aha, nu plac numai pe aici patul ai meu? voie. Ah. Ai încredere într-un singur, in the only way. Ah. Da. Dacă vine la acum am ies de pe joc. Mamă, bă. Bă, dar nici nu l-am auzit cum a venit, m-am întors și era acolo. Da, să bat piciorul ăsta cu zgomotul de... Oh! Nici nu mai știu pe unde e, vrei să te mint. N-am nicio idee. Nici probabil e. Mamă, Lasă-mă, ce urât. bă! Bă, dar urâse, Leave me alone! Leave me alone! Leave me alone! Please leave me alone! Leave me alone! Foci! Alex, uite în spatele tău! Oh! Mamă, cum s-a văzut aia. No, Alex! Ce? Ce facem? Au nu. Alex iară pe Insta. Că-mi bag pula în Insta-ul lui. Alex! Chide aparatul. Chide consola. Alex! Mă Ia joc consola. mă joc cu rare. Ți-a rău pe mine. Mi se rupe mie.
Bacău. Închide aparatul! Închide! Aparatul! Închide! Închide aparatul astăzi! Spastele, mă, de să-ți fădeau! Tu ai oare de COVID, de boală? Și tu te sperie? Închide la 12 noaptea, la 1 noaptea? Mă, animalule, mă. Animalule, mă! Scârba dreapule, ce? Asta povenia asta! Ai auzit, Alex, schide aparatul aia odată. Alex! Ok, încă te World Cup. Da. Tac, tac, Tu, tata. tac, tac. Da, bine că mă lasă pe mine în față, dar ce, o sacrificiu? Hai, și mă, vrei să vezi că mă duc eu, mă, și dau cu buta în cap și o arunc sub pat și o bag în dulap pe zona. Fă-ți, Dumnezeu, Dumnezeu, Dumnezeu. Fii atent, pe aici e așa, acum așa, și acum așa, Tata. și acum dreapta. Și ajungi fix unde am ajuns înainte. Că ai de Alex pentru mine, te teleport. Uite, bă, pe aici Uite, și eu era. trebuie să ghicesc pe unde. Am ajuns Ai luat-o. exact unde am ajuns înainte, mă rog. Ba, ia mă mie, ping. Băga mi-aș pula în el televizor, că are să uite ai mei la televizor și îmi pică netul în cap. Vali, stinge platforma. Să-mi bag piciorul. Vali. Bun. We have fun. Stinge aparatul, Vali. Închide aparatul. Dacă găsesc că ai mei, dacă găsesc că ai mei canalul ăsta Vlad, de ce e YouTube, aici? scătit nici prost. Uite aici, te poți... Vlad, laud că vine, laud că vine. Sau cine e? Aici stau. Cine respiră? Nu știu. Hai, mă, câștigat? ți frică de un fraier. Dar nu pe aici. Ce e aici? Ce dracu să stea, mă? Bă, bă, am câștigat? Nu știa, bă? Bă, Alex, unde morții mei ești? Unde-s? Bă, voce. Te-am Bă, găsit voce. de... Auzi-l pe om, bă, voce. Eu încă aud. Au pe cineva cum respiră. Alex. Stai, Vlad. L-au cum respiră, Unde Vlad. ești? Voce. Voce, lasă-mă în pace. Nu, orice lasă-mă fac, în pace. orice. Nu! Fugi, Vlad. Omoară-l pe Vlad pe mine. Voce. Uite, bă, cine-i? Mamă, mi s-a luat de jocul ăsta grav, bă, nu mai pot. Au! No, bă, Alex. Hai înapoi. Mamă, Vlad, tu încă vrei să mă duci la nebunul ăla? Nebunul din porumb? Da. Mamă, Te bă, pun mă. din forum. Nebunul din păpușoi. Bă, e clar că tu nu deții un air fryer. Taci, mă. Why? Iarăși Vlad cu air fryer-ul lui. Să mor eu. Cel mai clasic lucru. Jucătorul. Unde dracu mă aflu, mă? Bă, du-te, mă, de aici, mă, Robert. Cine e Romero? Bă, pleacă. Dacă să-l dau Bă, pe ăsta, burcură, o să am, mă. Dacă să nu am, n-are nicio treabă, mă. Mai zi Robert. Uite pe... Cine, mă, Rob? Robert. Bă, Alex. Ce? Cum zice când jefuiești pe cineva în engleză? Rob. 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 Și deschizi ușa de Crăciun și îl vezi pe Rob acolo. And he's standing there, arms raised. Aoleu. Cel mai forțat din univers. Eu știu, Bă, cum Paul, să trebuie să vii evenimente și tu cu noi la colei, da, mă. Să-l vezi pe Rob cum apare așa în ecran. Efectiv ți apare în field of view, nici mai... Am tăcut repede din Cum gură, a că venit m-am Ross? ceva. Mamă, dar dacă te fugărește pe aici, nici n-ai pe unde dracu să o iei, bă, că te pie... Dar nici nu știu ce Te dracu să violează. facem. Out of the mind before it's too late. Pe unde dracu ești de aici, mă? Aha. A, pe aici, mă. Oh. Cred că pe aici, bă. Îl văd! Pleacă de aici! Pleacă de aici! Taci că ne-a pierdut! Taci că ne-a pierdut! Ești prost! Cred că nu poate să treacă de placa aia, că e prea gras, gen Vlad. Ești prost!
Tucu, tata. Mhm. Bă, Alex, uite pe chat, rapid, Alex, uite pe chat. Bă, n-ai voce, mă. Alex. Nu se mai nu pe acolo, acolo mersi el, Alex, nu acolo. Pe aici. Hai, bă, tași, mă, pe acolo am venit, mă, câine, hai pe aici, Robert. Vrei să te învăț, Bro, mă, până, ce și mă, jocul, Rob? până și jocul ăsta trebuie să te învăț eu, mă, câine, mă. Până și jocul ăsta Ce trebuie... mă, Rob? Hai, mă, hai. Rob, ce mă, Rob? Am și eu un pic de tupeu, că știu că e gardul ăsta aici. Bă, dar se ciudă, mă, taci. Hai pe aici. Hai pe aici, mă, Vlad. Este că pe aici- maioneza un Stai instrument? liniștit, hai după mine, că pe aici am venit. Oricum ai venit. Ce am Da, venit știam, cu aia? știam. Mă merg de la început. Taci, mă, taci. Mă, nu pe acolo, Bă, mă. taci, mă, că ți ciudă. Fii atent. Hai pe aici. Bă, ăsta e robă. Pe aici, dacă ajungi, te duc eu la victorie. Dar ce duce la patul ăla? Bă, A, taci, o plec. mă. Am luat. L-am luat deja la o dată de terasa, mă, de câine. Da, am mai luat și eu odată, ești prost. Mai luat și tu o dată, tu. Te dracu de câine umflat în păduri. Vai capul lui. Vai capul lui Vlad să mor. Nu mă pus pe crouch și mor! Help! S-a pus pe crouch, prostul! Aoleu, că nu mai pot! O să mă prindă, că-s prea pro. Nici măcar nu se mai aude sunet pe aici, prost. Nu mă mai joc jocul ăsta, bă, Vlad, hai să închidem filmarea, bă, băieți. Gata și cu jocul ăsta, că suntem prea retardați, 42 de minute va ajunge. Gata, că nu mai putem, nu mai, gata. Bă, Vlad, ăsta, cine se uită, Kiss, Love, Vlad, Vlad, Bălăbasca și bornă la gara. Vlad, vă iubește. Vlad, I și love you. O să mai revenim noi când o să și mai oană așa tare de obicei. Doamne!